De 72 am băgat. 72? Atausca intră. 72. Trebuie să arăți tu cu mâna. Ca să-ți dea seama proștii, nu? Jurghe! Asta e de la Cerșit? Lua mi-ai osul la trântă, Jurghe. Moderatorule, da. Asta e de la Cerșit? Vagabondule. Ai noroc că ești băiat bun, Jurghe. Ia. Nu-l opri. Mergem, da? Stai așa. Este. Jurghe! Drumurile din Spania, Jurghe! Intrăm pe autopistă imediat. Am fugit. Țaric, nu? Bun. Acolo te așteaptă prietenul? Da. Eu pe la Lenuța merg mai târziu. Asta în San Celoni. Aha. Să salut O să din merg partea pe la- mea. aha. Românestic, românestic. Da. M-am încurcat pe gură. O să asemănător. Ce? Cam o la fel de aia. La Selva, 92.3. Zic că-i dedici o melodie. Îți dedic asta ție, Jurghe! Ai pui de drag când bagă în ochii închiși dacă îi ține, parcă atunci vede mai bine. Floricuț, ai pui de drag când bagă în Lasă călcar, Jurghe! ochii închiși dacă îi ține, parcă atunci vede mai bine. Brânză dulce, cu smântână, Floricuța, ai fată bună, face totul ca la carce, îi bună, dar nu se poace. Brânză dulce, cu smântână, Florica, ai fată bună, face totul ca la carce, și mă purtă și mă space. Cristina Suri, te pup, Cristina! Tina, Nicoleta, vă pupăm! Fetelor! Rina, Diana, Ligia. Nu, dar poate dă amenzi la asta. Aici nu era. Nu? Nu știu, băi. Nu era de asta. Da. Ce fain mere. Ha?
așa ceva în viața ta. Sărănoiule! Asta e după cerșit, așa-i? Zdreanțo. Ai noroc că ești prietenul meu. Și ne cunoaștem de ani de zile. Jur că îți fac, când mă satur de azi, îți fac cadou. Vagabondule! Asta e luată din poker, jur că nu din cerșit, nu din supărare. Din poker. Auzi de poker, nu? Hai să intrăm aici în parcare, poate e Neluțu pe aici, nu? Intrăm, pot, dacă e Neluțu, eroare, că așa sunt între orele astea pe aici. Dar cred că ai trecut de ea. Ai trecut. N-am trecut. A, nu, e acolo. Hai să nu se bage ăsta prost, ăsta mic. Ăsta franceză, ăsta... Hai, franțuzoi, lasă-te pe... Sfârnă.